Salutare tuturor, eu sunt CBI și bine v-am regăsit la un nou clip din Miercurea pe telefon. Astăzi o să vă arăt cum să editați într-un stil alb desaturat, să fiu mai precis și să înțelegeți despre ce vorbesc. Acesta este before-ul, acesta este after-ul și dacă aplicați presetul ăsta pe toate pozele din feed-ul vostru, o să aveți un feed super estetic pentru că arată excepțional. Dar hai să trecem la treabă și să deschidem Lightroom Mobile, să importăm poza pe care vrem să o edităm. Iar apoi, evident, mergem în meniul de light, unde vom ridica expunerea cu 1, vom scădea contrastul cu 12, vom scădea highlights cu 100, vom crește shadows cu 55, vom scădea whites cu 19 și vom crește blacks cu 44. În meniul de curve vom lăsa prima opțiune nemodificată și anume cea care înglobează toate culorile primare, iar apoi vom trece la culorile separate unde vom modifica toate curvurile în același mod pe care vi-l las aici pentru că nu este greu de explicat, este practic un S, dar este ceva de muncă la el, mai ales că trebuie să-l facem de 3 ori la fel, așa că aveți mare grijă pentru că este foarte important să fie cât mai asemănător unul cu celălalt, pentru că și o diferență micuță poate să semnifice o schimbare imensă. După ce am terminat cu tone curve-ul, vom trece la meniul de colors, unde vom crește temperatura cu 13, vom scădea tintul cu 10, vibrance-ul îl vom ridica cu 2 și vom scădea saturația cu 8. Mergem în tabul de mix pentru a modifica fiecare culoare în parte și începem cu roșu, unde vom scădea hue-ul la minus 23, vom scădea saturația la minus 44 și vom scădea și luminance-ul la minus 19. Continuăm cu portocaliu, unde vom scădea hue-ul la minus 25, vom scădea saturația la minus 44 și vom scădea și luminance-ul tot la minus 25. La secțiunea de galben vom modifica hue-ul cu minus 50, vom scădea saturația până la minus 100 și vom scădea și luminance-ul cu 15. La verde vom crește hue-ul la plus 62, vom scădea saturația la minus 75 și vom crește luminance-ul la plus 90. În aqua vom scădea hue-ul la minus 8, vom scădea saturația la minus 15 și vom crește luminance-ul la plus 100. La albastru trebuie doar să creștem luminance-ul la plus 90 și nimic altceva. Trecem la următoarea culoare care este purple și vom scădea hue-ul la minus 12. Vom scădea saturația la minus 46 și vom crește luminance-ul până la 85. La magenta, care este ultima culoare, vom scădea saturația până la minus 16 și vom crește luminance-ul până la 85. Trecem și la următorul meniu care este Effects, unde vom scădea Clarity cu 5 și apoi vom merge în dreapta sus pe Split Tone și vom modifica pentru Highlights doar saturația. Hue-ul va rămâne 0 și vom crește saturația la 10, iar apoi pentru Shadows vom crește hue-ul până la 85 de grade și saturația până la 7. Ca să terminăm acest preset, mergem și pe ultimul meniu pe care noi îl folosim și anume Detail și vom crește Sharpening-ul la 30. Și cam asta a fost, aveți presetul în linkul din descriere pentru a-l folosi pe telefon în Lightroom Mobile. Este exact acesta din videoclipul pe care tocmai l-ați urmărit. Mă bucur super mult că ați ajuns până aici la final. Până data viitoare, eu sunt CBI, v-am pupat!